Bă, o să vă dau și niște Hydra, deci la Hydra o să fie Caterinca la Hydra. Că e cam greu de, gen, de spart una, dar gen, e greu și de controlat. Stai așa puțin, dog, la lider chat, că aveam activ ăla. Bă, fac bine aici la un eveniment cu băieții. Bă, o să vă las niște Hydra, veh, name. Hydra, stai așa, Hydra. Mane, da frate, spawn car 520, ia aici o Hydra. Bă, ăștia care sunteți noi pe live, intrați pe server de Discord și participați la giveaway-ul ăla cu 100 puncte premium, e gratuit tot, mi-a dat creș, mă poți duce înapoi, nu mai. Deja au început băieții să tragă, au primit deja arme, acum nu mai pot să vă încurc, că na, v-ați făcut și echipe, aveți grijă în cine trageți, poate vă cunoscureți echipa. O să mai verific, dacă ei să plecați din zona asta, o să vă dau spawn. Gen, dacă văd că fugiți cu armele sau cu tankul, o să vă dau spawn, nu am ce să vă fac. O să intru și eu la event, da, la next, că acum nu mai. Eram la Vlad. Am înțeles. Please. Nu mai pot, frate, drog, nu te supăra, dar acum chiar începe evenimentul. Trebuia să-mi spui dinainte să începem, că am dat deja startul și e cam incorect. Dacă te trag pe tine, trebuie să-i trag și pe ceilalți care nu fură prima oară, știi? Și gen, nu pot să-i cred pe toți. Dă-ne tankuri, bro, mai multe. Am dat 3 tankuri de fiecare, nu pot să dau mai multe, că o să fie gen tank versus tank și nu o să fie corect. Așa mai bine mai puține tankuri, mai multe arme. Și așa vă duc și niște Hydra. Dacă urmăriți live-ul și urmăriți live-ul, Hydrale sunt aici, mai sunt? Da, mai sunt. Uite, altă Hydra pe aici, încă o Hydra pe aici, nimeni nu se apropie de Hydra. Ăștia de la Sisblank suntem aproape toți în viață. O, am înțeles. Păi și ăștia sunt o grămadă, uitați-vă cât sunt. Sunt vreo 7 pe aici, încă vreo 10 pe aici, mai sunt încă 17 băieți. Mai faceți alt event după ăsta? Da, frate, după ăsta mai facem alt event. Vă văd că Vlăduț se duse pe partea cealaltă. Da. La Next o să fac un eveniment cu un protejează Regina sau ceva gen. Și o să fie niște apărători. Și Regina o să stea în mașină cu aia. Mă bată, mamă, să vezi și Caterinca o să fie. În mașină, gen fixare în mașină, stai cum să vă prezint eu. Adică să-i dau, nu știu, o mașinuță, îi dau freeze, blochez acea mașină și gen o să fie ceva apărători lângă acea mașină unde trebuie să fie apăgată de niște băieți. Și primul care o omoară pe acea regină câștigă banii, gen. Bro, se termina armele. Aia era și chestia, că nu vreau să vă dau arme infinite. Că dacă vă dădeam arme infinite la toți, nu mai era război, gen. Că ăștia când se duc la armată sau... na, mai spawnez tankuri? Nu mai. Nici ăștia când se duc la armată nu au arme infinite. Așa și voi, aveți grijă ce trebuie să faceți. 6, 8, 3, adă, interzis. Atunci rămân dacă și auzi. Vreau să fiu și eu Regina, iubi. Bă, vreau o fată să fie, aia e chestia. Să protejăm Regina, aia e. Sau mă pune o regină, nu e faza, dar e chestia că... Vreau să organizez ambele echipe, mă. Vreau să fie vreo 5 băieți care vreau să mă protejeze. Acum îmi fac cont de fată. Ok, stai așa. E batem la final. Împărțim 500-500. Oh, doamne. Hai mă că aveți arme, aveți M4, aveți Deagle, aveți riflă. Rifla care chiar vă ajută, aveți 100 de gloanțe, riflă. Aveți, nu știu, 10 grenăzi. Ca să că nu aveți arme. Dacă o pui pe Adina Regina, sunt primul care o omoară. Nu știu dacă Adina se mai joacă Sampo acum. Habar n-am sau... eu te-o dai afecat de mult. M-a omorât unul cu ignore distins. Păi aia am zis, să faceți, să filmați, că în caz că dă unul cu codul în voi,
să-i filmați, când după să-i faceți reclamații și eu după îi banez. Stau ascuns ucrainienii prin România. Ia auzi. Plus 1. De-aia vă și zise, bă, să vă filmați, că în caz că de-aia în bot să îl și banez pe ăla, na. Că sunt și eu cu coduri, nu pot să zic că unul fiche de pe pod. Așa mă, fiche, dai cu codul nii. Robix Lemon lângă bloc, ia uzi. Al dracu Nicușoria. Abuz Nicușor face reclamă la alții. Alo! N-auzi, te invocă Adino. Te invoc băieții să fii regina lor. Acum la event. Vrei să participi ca regină sau... Mod pe Cublex, da. Bă, văd că mai sunt. O să-i mai las până la și... îi mai las până la și 11 sau la și 10 închid eventul și împart banii cu ăștia. Păi pune-o pe Adina că vine eu cu scutul. Apare pe cine omoară. Da, mă, da, știu, aia e toată chestia. Eu pot vedea, dar voi nu prea cred că puteți vedea, că am donațiile acolo. Are, salut Alexander sau Alexander ăsta. Au, ce cute, auzi. Ce avere mai dă în stația? Câți mai sunt? Mai sunt puțini. Bă, câți mai sunt? Mai am așa, aveam 5 miliarde și 400 caca la mine. Bă, nu mai am așa mulți, dar nu știu. Văd eu ce fac. Tot cu mod pe cu ăsta urât. Hai, trage-mă, stai așa puțin, Adino. Mulțumesc, ia-mă și pe mine la event, stai așa. Dar cred că facem cu 2 regini, eu. Să mor de nu. Nu bani. Câți jucători mai sunt la event? Câți mai sunt? Mai sunt puțini. Hai că să dăm banii. Hai să vedem. 481. Mamă, dar cred că trebuie să împart toți banii ăștia. 6 3 7 3 5. Nu, 2 3 5 sau 2 5 3, cred că are ID-ul. Bun, și mai sunt ăștia 4. Sau? Vlăduț. Ce ai de, bă, Vlăduț? 1.35. Stai, mă, o să văd ce ID-uri aveți, bă. Că iar mă pierd între voi. 102. O 145. Ce drag de ID are ăsta, bă? 700. Cred că. Da, 700. Suntem 6 sau? Nu, 7 câștigători. 120 de caca de fiecare. Area de sarm. 50, asta e să dau la toți area de sarm. E bine. 839, ce 839, mă? Sau? 637, îl pusei cu aia? A, îl pusei, că zic că nu îl pusei. Stai să le dau area de sarm la toți. Se dau și lui ăsta. S-a confiscat armele, gata, ce arme? Armele care le dăduie aici la băieți. Bun, hai să le dau și spawn dacă tot. Stai, mă, nu muri. Așa, nu fugi. Bă, da. Lasă-ne, mani, să ne mai bătem. Nu ne mai bătem, gata, că le dau la toți banii. Trebuia să omorâți, au văzut răst, în vreo 20 de minute să-i omorâți. Sau 15 minute. De-aia să vă grăbiți. O să dau 100 caca de fiecare. Mamă, vere.
Ce glanțe nebune dau și eu. Mă, nu mai fugi, coaie, lasă-i pe ăștia. Fabricuță mai stil, o regină, eu. Perete ai dat, da? Goto, bizunu. Hai, da, mă. ID, stai așa puțin. Să văd cine. 481. Stai că le dau transfer la toți. Transfer 481, cred că era? Cred. Stai, 481. 100 kk de fiecare. Sau, hai mă să le dau 110 kk de fiecare. Ia uite, 100... Pentru a transfera mai mult de 100 kk. A, 100 pot, nu pot mai mult atât. Gata. Vă Ionuț, bă, nu mai dau get. O să dau, uite, dă peretei, da ban. Dau transfer 637. Dau transfer așa de fiecare dată.